Bun, să un nou episod. Astăzi ne jucăm Just Dance să dăm drumul. Să dăm un pic jocul pe mult aproape. Picuț. Că după aia nu mai am audio și trebuie să iau de la capăt. Am luat și o legendară. A venit asta pe la spate, nu l-am văzut. Să mă uit. Am uit. Cred că o să fie un mare fail. Hai că primul meci l-am câștigat noi. Hai să vedem și pe al doilea, dacă e win. Nici nu l-am văzut ăla când a dat. Sincer, de ce să vă mint? De ce să vă mint? Hai să dăm și noi un emoji, frumușel. Vine pe ăla că e în buș. Hai, moi, bă! Da, o moi Thames. Ok, am făcut și noi un victory. Haideți să schimbăm și noi haita, jucăm un duo. Dacă vă place, dați voi un like și un subscribe să văd că vă place. Ok, poate facem și noi win. Mergem fain frumos. Uite-l pe B. Uite-o pe B. Și am o altă. Frumos. Uite-o pe asta, cum o chema. Bibi. Și am. Asta îl cheamă, am uitat cum îl cheamă. Trebuie să-l iau și. Face ceva Penny. Chiar face. Deja aștept să bage noul ăla cum se numește. Am uitat cum se numește. Vreau să bage, dar nu știu cum se numește. Mam, ce i-a dat bombița. Bombița. Dau degeaba în el. Dă-i aici. Uite, frumos. Așa. Să mergi pe asta. Dau eu, că eu pot să dau și după așa. Mamă, cât i-am dat lui ăla pe. Bine, băi, l-am omorât. Facem destul de bine, Strofest. Ce să mint, să faci mai bine decât înainte pe update-ul ăsta nou, trofee. Ok. Deci să luăm pe aici. Jucăm cu Poco. Prietenul nostru care o să ne ajute o să fie Poco. Și cred că o să mai mereu. Asta o să avem noi problemă. L-avem pe amicul nostru, trebuie să-l omorâm. Din păcate, da, am omorât și pe da și pe mine m-a omorât. Bă, fugi Poco, bă, că te omoară. Te omoară, dacă nu fugi. Și a dat aia. Ok. Moare, la vin eu. Știi că pot să fac asta. Mă uit. Sta bine că a scăpat de aia. Nu înțeleg nimic, adică ăla stă pe can, mai înțeleg. Frumos. Bă, vine Piper. Bă, tu nu vezi că e ăla în buș. Bă, zici, bă, suntem morți. Pe ăsta nu-l câștigăm. Ne dăm minus trofee. Bă, fugi, bă! Hai, că vin eu repede acum. Mă uit. Frumos. Mam. Dăm pe asta. Frumos. Mă uit. Să văd dacă se scurge Poco pe acolo. Mă uit. Hai că e bun Spike. E bun rău. Dacă știi să joci cu el, e bine să rău. Acum am primit 12 trofee. Să vedem, supera și... Da, nimic important. Important.
cam atât a fost cu acest video. Sper că v-a plăcut. Dați un like și un subscribe. Pa!